Hei, salut, sunt Dani și azi bine v-am găsit la al doilea tutorial de pe ziua de azi. Schema pe care o vom face azi se numește Simple Vault. Este o săritură simplă, o săritură în care vă țineți cu mâinile așa sau eventual cu o mână, săriți așa sau așa. Acum depinde de la situație și de la situație. Uitați-vă data aici. Uitați să se vadă. Mă țin ori cu două mâini, ori cu una, dar în cazul ăsta e mai bine cu una și dați și un landing la aterizare. Și uitați, de la o înălțime o lecuță mai măricită. Dă-te băi. Uitați de aici. Aici mă țin cu amândouă mâini și dau Simple Vault-ul. Uitați. Cam asta este tot. Schema asta o puteți folosi peste garduri, oriunde. Mulțumesc pentru vizionare.